Ok, am luat o gură de apă și continuăm să explicăm arhetipul racului. Dacă nu ați văzut celelalte trei arhetipuri dinainte, berbec, taur, gemeni, vă invit să le vedeți pentru că, ce să vezi, le avem cu toții pe harta noastră natală, așa că și racul există undeva într-o zonă, într-o zonă în interiorul nostru și se vede cu claritate pe harta noastră natală. Um, Racul este un semn zodiacal cardinal care, cardinal înseamnă de acțiune, însă cu un element de apă, adică interiorizată. Este o acțiune interioară, apa vorbește despre emoțiile noastre, vorbește despre tot ce înseamnă sensibilitate și afecțiune, ok? Este o energie yin, adică o energie masculină, pardon, masculin am zis, na, nu știu ce mi-a venit în cap, yin masculin. Îmi cer iertare, o energie, feminină, receptivă și protectoare. Nu am scris aici feminină, da, în fine, nu contează. Feminină. Am rectificat. Care, bineînțeles, se află în interiorul fiecăruia dintre noi, este guvernat de lună. Luna este satelitul care are cele mai multe faze, da? Trece prin multe faze. Adică putem să vedem luna pe cer când este plină, putem să o vedem când este în creștere, în descreștere și când dispare. La luna nouă nu se vede luna timp de 2 nopți, așadar vedem 4 faze ale lunii care ne pot vorbi despre 4 faze din interiorul nostru din punct de vedere emoțional. Avem schimbări de dispoziție foarte multe din cauza acestei influențe lunare, dacă vreți, din prisma acestui guvernator al acestui arhetip. Funcția pe care o îndeplinește acest arhetip în interiorul fiecăruia dintre noi este să căutăm siguranță emoțională și o rădăcină, un clan de apartenență, să fim înconjurați de persoane cu care să simțim, pardon, nu știu ce am cu voi, să simțim că aparținem acelui clan, acelui cămin. În general vorbim despre ce înseamnă rădăcinile familiare, cei foarte apropiați intim de noi, da? Și verbul la care răspunde acest arhetip este eu simt, eu am grijă, ar trebui să mergem către noi. Eu mă îngrijesc de mine, am grijă de mine și apoi merg și am grijă de celălalt. Cu acest arhetip trebuie să înțelegem cu foarte mare claritate că totul începe de la noi. Dacă noi, conștientizând că toți avem luna undeva pe harta noastră natală, da? Însă luna și racul și acest arhetip care îl avem și pe el pe harta natală, eu tot insist pe chestia asta ca să rămână odată imprimat în capul nostru că nu vorbim despre persoane. Însă aici fiecare dintre noi avem luna care ne influențează, să spunem așa, partea noastră emoțională, care are foarte multe schimbări de dispoziție emoțională sau ne face să fim schimbători din punct de vedere emoțional și în momentul în care mă simt în siguranță, azi mă simt în siguranță, însă mâine e posibil să nu mă mai simt în siguranță. Aceste dezechilibre emoționale în interiorul nostru le simțim cu toții, însă trebuie să învățăm să avem grijă de noi în fiecare stare emoțională în care ne aflăm în momente importante din viața noastră. Fiecare arhetip în parte vine cu două părți, pentru că totul în viață este și despre bine și rău, alb și negru, zi și noapte și bun și rău. Vorbim despre calități și defecte, bineînțeles. Nici calitățile nu sunt doar calități, se pot manifesta
pe negativ sau pot fi toxice pentru noi, nici negativul nu e atât de negativ încât să spunem că, vezi, Doamne, trebuie respins în totalitate. Toate aceste curente spirituale care, așa cum am spus și la celelalte zodii, sunt foarte radicale, mi se par mie, sau radicaliste, în a încerca să ne convingă că cel mai bine pentru noi este să respingem tot ce nu este bun în viața noastră. Mie mi se pare total greșită această viziune sau părere a celorlalți, așa că eu vin să demontez tot ceea ce, dar vin cu explicații, hai să spunem, viabile, dacă vreți, se poate uh, îmi vine, nu știu dacă există în românește acest cuvânt, comproba, nu cred că există în românește, dar putem, în sfârșit, putem să vedem dacă în viața noastră de zi cu zi, să probăm, da? Să vedem dacă într-adevăr ceea ce veți auzi aici are sau nu sens. Ok? Bun. La fiecare zodie în parte am început cu partea negativă, să explic și să demontez de ce nu este atât de sau nu să dezmint neapărat, fiecare crede cum vrea sau crede ce vrea, însă eu vreau să demontez că acest negativ este atât de greșit, da, pentru noi să-l folosim. Când este, hai să spunem, toxic pentru noi acest comportament, această manifestare negativă în viața noastră, în momentul în care, într-adevăr, pentru că aici vorbim despre, pe negativ, vorbim despre atașament sau dependență emoțională excesivă, vorbim despre hipersensibilitate, vorbim despre victimizare, manipulare emoțională, frică, nesiguranță, nostalgie, închidere în sine și acele schimbări de dispoziție despre care vorbeam prin influența lunii. Când sunt dăunătoare pentru noi aceste comportamente, aceste manifestări, în momentul în care nu ieșim din acea sufocare, pentru că practic atașamentul și dependența emoțională se transformă în sufocare față de celălalt. În momentul în care suntem lipiți practic și nu-l lăsăm pe celălalt să respire, pentru că te iubesc, pentru că te vreau lângă mine, pentru că am nevoie să mă protejez, pentru că am lipsuri emoționale și doar tu mă poți face să mă simt mai bine, atunci este destructiv pentru noi. Însă, dacă nu devine sufocant comportamentul nostru, nu este niciun fel de problemă, așa cum am spus și la Tower, nu este niciun fel de problemă să avem atașament sau dependență emoțională de celălalt. De ce? De ce e greșit să fiu atașată emoțional de copilul meu, de soțul meu, de mama sau de alte persoane care pentru mine înseamnă cineva important? De ce? În momentul în care nu ajung să-i sufoc, este foarte ok pentru că așa simțim că facem parte dintr-un clan. Doar așa simțim că acel clan, prin legăturile de atașament pe care le formăm cu ei, să spunem așa, acel clan va rămâne clan unit pentru totdeauna. În momentul în care mă observ, pentru că de-aia pe harta noastră natală avem soarele care reprezintă conștiința noastră și coerența noastră mentală, să ne auto-observăm, atunci da, îmi dau seama că sunt sufocantă ca mamă, ca soție, ca copil, da, față de mama mea, pentru că stau și plâng toată ziua și mă victimizez și încerc să manipulez emoțional, nu mă părăsi, nu pleca copilul de acasă, de ce nu m-ai sunat mamă dacă îți trebuia medicamente, habar n-am, tot felul de comportamente atât de lipicioase și sufocante. Atunci nu este nimic negativ sau nu este atât de negativ pe cât ni se spune că trebuie să excludem din viața noastră. Hipersensibilitatea. De ce e atât de negativ să fim hipersensibili? Hai să încercăm să fim puțin coerenți din punct de vedere rațional și să ne gândim ce e rău în a fi hipersensibil. Hipersensibilitatea ne arată că suntem oameni, dragii mei. Ne arată că simțim
anumite lucruri pe care trebuie să le expunem, trebuie să le scoatem din noi, ok? Victimizarea. Toți am fost victime cândva, nu este nimic greșit în a vorbi despre ceea ce ni s-a întâmplat în trecutul nostru, pentru că atât Luna fiind guvernatoarea acestui arhetip, pe toți tinde să ne trimită în trecut în momentele în care am fost victime. Însă, dacă eu îmi dau voie să vorbesc despre tipul de victimă care am fost, pentru că nu s-a salvat nimeni pe planeta asta, toți avem povestea noastră, am spus-o și în etalări o spun, toți am fost victima cuiva cândva, toți am făcut victime în jurul nostru. Dragii mei, ăsta este adevărul și trebuie să încercăm să îl acceptăm. Însă, eu nu rămân doar aici la nivel de victimă. Vai, de acum 20 de ani ce mi-a făcut mie mama sau ce mi-a făcut mie nu știu cine sau fratele meu sau... Și sunt eu așa o victimă perpetuă și tot timpul sunt doar pe victimism. Atunci este negativ cu adevărat, trebuie dus la verificat, la terapie și așa mai departe, să-mi rezolv problemele. Însă, de ce este greșit ca eu să-mi spun povestea? Mă opresc acolo, am spus-o, m-am descărcat, poate cineva era interesat de povestea mea și atât. Nu e nimic greșit în a spune ce ni s-a întâmplat. Manipulare emoțională. Manipularea emoțională pentru mine, dragii mei, este toxică în momentul în care eu te manipulez ca să obțin ceva de la tine. Ce să obțin? Siguranță emoțională, pentru că eu nu îmi dau seama că trebuie să-mi procur singură stabilitatea sau, mă rog, nevoia asta de a ceea ce caut este să mă simt în siguranță din punct de vedere emoțional, în loc să fac eu acest lucru cu mine, te manipulezi pe tine ca să îmi oferi tu, să-mi umpli mie golurile emoționale pe care le am. Atunci este foarte negativ, insist, dacă activăm autoobservarea, vedem dacă suntem sau nu toxici, pentru că este un comportament toxic. Însă, ce este atât de greșit în a manipula emoțional pe cineva? Pentru că există manipulare emoțională pozitivă, care se referă la aici să nu uităm că ținem cont de acest aspect. Cu Racul și Luna vorbim despre arhetipul Racului și Luna, vorbim despre cei foarte apropiați. Nici odată în viața noastră, cu Luna sau cu acest arhetip în zona în care avem noi Racul, nu îi vom manipula pe vecini sau pe, nu știu, pe, hai să zicem, colegii de muncă. Întotdeauna manipularea este pe cei de pe lângă noi, pe cei cu care noi ne simțim în contact și conexiune direct emoțională, ca acel clan pe care îl considerăm că aparținem. Așadar, ce este greșit să manipulezi emoțional soțul sau să manipulezi emoțional fiica mea, pentru că eu am o fată, sau pe mama, în momentul în care eu văd, pentru că dacă am o hipersensibilitate, simt că ceva pentru ea nu e bun, nu e sănătos și încerc să o fac să înțeleagă, să-l fac să înțeleagă că ceea ce se întâmplă nu este ok pentru ea, poate nu e ok pentru mine, pentru că dacă manipulez emoțional este pentru că eu am o nevoie de satisfăcut, însă dacă eu încerc să spun, hai să dăm un exemplu cel mai simplu pentru că așa se înțelege, dacă eu văd că soțul meu face anumite, într-un mod repetitiv, o anumită, nu știu, un anumit scenariu, da, care se repetă între noi doi ca cuplu, pentru că e vorba despre acel clan emoțional, lucru pe care pe mine mă deranjează și mă deranjează de foarte mult timp, nu-mi rămâne altceva decât să ori să fac ca toți dracii prin casă și așa nu se înțelege unul cu celălalt, ori să încerc să-l manipulez emoțional pe pozitiv și să-i spun, Carinio, dragul meu, iubitul meu, ceea ce tu faci într-un mod repetitiv mie îmi face foarte mult rău. Nu pentru că încerc să mă victimizez, îi explic modul în care mă simt și va trebui să înțeleagă
că ceea ce faci într-un mod repetitiv și nu rectifică îmi face mie foarte mult rău. Ok? Înțeleg că nu e cu intenție, însă trebuie să înveți să-ți rectifici comportamentul repetitiv greșit față de cum mă faci să mă simt. Nu este nimic greșit să spun că mă simt într-un fel anume. Ok? Frică, nesiguranță. Frica și nesiguranța o avem și am avut-o cu toții, o avem în ADN-ul nostru. De când lumea și pământul, cu toții ne-am născut cu frici. Se spune că cea mai mare frică este de moarte. Eu nu am aceeași părere. Pentru mine, cea mai mare frică a noastră este frica de a pierde ceea ce considerăm că este al nostru, ceea ce considerăm important pentru noi, ceea ce considerăm că este, hai să spunem, prețios, care are un preț, o valoare. Asta este probabil, cel puțin eu asta simt în viața mea de zi cu zi, nu. Acum fiecare simte frică într-un fel anume. Dar aș spune că frica cea mai mare nu e frica de moarte, ci frica de a pierde ceea ce pentru noi este foarte important. Și nesiguranța. Putem într-adevăr să avem foarte multe frici și să ne simțim nesiguri. Nesiguri pe tot ceea ce avem, nesiguri pe ceea ce simțim. De foarte multe ori fricile pe care le simțim fac să ne induc într-un fel sau altul, hai să spunem subliminal, dar e totul la nivel emoțional, ne induc acea panică în care hiperventilăm, începem să simțim lucruri care nu sunt normale, doar pentru că singur ne inducem acele emoții destructive din interiorul nostru, din cauza probabil unor frici fără nicio noimă. Atunci este destructivă frica, când noi ne auto-observăm fricile și zicem, ok, mi-e frică, nu știu, mi-e frică să nu mă părăsești. Dacă eu aș trăi cu frica că soțul meu mă va părăsi în fiecare zi sau că voi pierde, nu știu, că moare copilul, pentru că sunt frici inconștiente care apar din cauza fluxului acesta energetic fluctuant, da? Și apare din senin o frică în mine că o să, Doamne ferește, să omoară copilul și stau și încep să hiperventilez și pun mâna pe telefon și o sun și unde ești, ce faci atunci? Panica respectivă este toxică. Acolo este din nou unde trebuie să mă observ, să mă iau și să mă duc, să mă fac bine. Așadar, nesiguranța este o chestie naturală. Nimic pe această planetă nu este pentru totdeauna, dragii mei. Nici cei de lângă noi, nici hai să spunem nici viața, acum am electricitate, mâine nu știu dacă nu cumva se întâmplă ceva pe acest glob pământesc și dispare, nu știu, dispar toate centralele și nu mai există maniera să avem curent electric, da? Deci aici e vorba despre, ok, este foarte ok să avem frici, să conștientizăm ce tip de frici avem, însă să conștientizăm unde ne duc fricile noastre, pentru că atunci este unde tot timpul suntem în instabilitate emoțională, în acea nesiguranță în care nu cred în nimic, nu, nu mai există nimic sigur pe planeta asta, deci aici merg deja în paranoia. Așadar, auto-observare profundă, tot ce este negativ nu este neapărat negativ, este foarte ok să simt frici, este foarte ok să mă simt nesigură pe mine din când în când, niciun fel de problemă, însă trebuie să învăț să și rectific sau să cer ajutorul în momentul în care nu pot cu toate aceste sentimente care vin buluc, aceste senzații care vin buluc peste mine. Nostalgia este o altă parte negativă. Nostalgia, dragii mei, nostalgia ce este? Dor, amintiri, amintiri de mai bine sau acea, hai să o numim, dorință de a fi ca în trecut. Acest arhetip are legătură cu trecutul, da, eu am scris aici, există această viziune sau această, hai să o numim, imprimare în memoria noastră emoțională în legătură cu trecutul nostru. Ce e rău în a fi nostalgic? Ce e rău să ne amintim momentele frumoase sau urâte, nu contează, sunt parte din noi înșine, din viața noastră.
De ce ne interzicem sau încearcă să ni se interzică să nu mai fim, să mai trăim în trecut? Nu este niciun fel de problemă să trăiesc cu amintirile sau să-mi amintesc sau să-mi fie dor de ceva din trecutul meu, atâta timp cât nu devine, cum am zis, toxic pentru mine. În momentul în care eu nu fac decât să stau cu gândul în trecut că, vai, era mai bine, cum e majoritatea persoanelor, era mai bine pe timpul Ceaușescu. Era pe dracu mai bine, dragii mei, hai să fim serioși. Hai să ne trezim la realitate că nu tot ce ni s-a părut nouă că era mai bine, era bine, pentru că, în fine, asta e o paranteză, da, așa. Nu e nimic rău să fim nostalgici. Toxic este în momentul în care nu ies din acel trecut, nu evoluez din punct de vedere emoțional. Eu trebuie să înțeleg că dacă eu nu reușesc să fiu, hai să spunem așa, eu aici am scris îngrijitor, însă dacă eu nu înțeleg că trebuie să am grijă de ceea ce de mine ca persoană, de interiorul meu, de partea mea emoțională. Eu când nu am grijă de partea mea emoțională, mă transform aici în această persoană monstru sufocantă, ok? Și care se închide în sine, se închide din punct de vedere emoțional, se autoprotejează cu 5.000 de lacăte și nu mai are nimeni acces la sufletul ei. În momentul în care eu învăț să am grijă de mine, învăț să mă protejez, să-mi ascult intuiția, pentru că totul este despre emoții în acest arhetip. Luna mea se află, de exemplu, luna, da, se află pe harta mea natală în casa a patra, care înseamnă casa racului, da? Se află în Gemeni luna mea, însă se află în casa 4. Luna face să avem acele, hai să spunem, fluctuații emoționale, în care acum mă simt bine, după 10 minute pot să mă simt nașpa emoțional, după aia am o stare din nou de nepăsare sau de detașare, după aia devin foarte vulcanică emoțional pentru că mi-ai zis nu știu ce și m-a deranjat foarte tare. Toate aceste fluctuații emoționale se află în fiecare dintre noi. Acum, în momentul în care eu învăț să am grijă de ceea ce simt, să înțeleg în primul rând ceea ce simt. Eu am luna în gemeni încearcă să caute explicații sentimentelor sau a senzațiilor interioare. Acum, încerc să pun în cuvinte, pentru că cu asta se ocupă arhetipul gemenilor, încerc să pun în cuvinte ceea ce simt. Dacă ceea ce simt are legătură cu exteriorul, eu pot să-mi dau seama dacă are legătură cu exteriorul sau dacă are legătură cu mine. Când eu intuiția mea, pentru că e și partea pozitivă, atenție, o vom vedea un pic mai târziu ce înseamnă partea pozitivă excesiv de activată, că ne duce pe negativ. În momentul în care eu învăț să am grijă de mine și de emoțiile mele, de partea mea emoțională și să mă observ dacă sunt ale mele, dacă sunt eu de vină, între ghilimele, sau din exterior m-a afectat ceva din punct de vedere emoțional, dacă eu sunt, nu știu dacă e corect spus, nutresc, mă alimentez emoțional, dar mă alimentez emoțional într-un mod pozitiv pe mine, da? Deci nu stau să-mi alimentez emoțiile negative din trecut, nostalgia, supărarea, victimizarea și așa mai departe, ci încerc să mă alimentez emoțional cu lucruri extrem de benefice pentru partea mea emoțională și mă înrădăcinez emoțional. Ce înseamnă să mă înrădăcinez emoțional? Înseamnă ca eu să am niște baze emoționale conștiente. Pe care doar eu mi le pot construi. Eu știu cum simt și ce simt. Doar eu știu ce simt. Da, nu poate să-mi zică nimeni din exterior cum simt eu. În momentul în care eu știu cum funcționez din punct de vedere emoțional, știu că sunt foarte sensibilă, afectuoasă, emoțională, poate hipersensibilă, sunt foarte, hai să spunem așa,
mai repede am nevoie să fiu îngrijită emoțional sau să se aibă grijă de sentimentele mele, ceea ce pentru mine mi se pare o mare diferență de interpretare, că în momentul în care eu îi spun, de exemplu, celui de lângă mine, celui drag, îi spun, m-a rănit ceea ce mi-ai spus, da? Am nevoie să ai grijă dacă îmi face rău sau nu. Nu pentru că sunt eu, vai, o mironosiță hipersensibilă. Nu, nu, nu. Aici e vorba despre partea emoțională a fiecăruia dintre noi. Nu putem să ignorăm și să trecem cu vederea faptul că poate celălalt involuntar ne-a făcut o rană emoțională. Trebuie să știm să ne protejăm în primul rând pe noi ce acceptăm din exterior, pentru că luna, în faza plină, să zicem, putem să spunem că ne face să fim atât de extrem de receptivi încât absorbim absolut orice, inconștient vorbind. Toată această parte pozitivă a mea se poate transforma în toxicitate pentru mine, pentru că dacă sunt extrem de emoțională, sensibilă, afectuoasă, am foarte mare grijă de toată lumea din jurul meu, sunt foarte protectoare, intuitivă, intuiția mea este la maxim și poate să mă facă să inventez că ceea ce eu intuiesc este adevărat. Ok? Nutritivă, emoțională, sunt un aliment pentru celălalt, îi las să mă devoreze emoțional. Aici vorbim atenție foarte mare la cât de pozitivă, extremă, la cât de extremă pozitivă vorbim în acest caz. Vorbim despre tot ceea ce înseamnă casă, cămin. Toți avem nevoie să simțim, hai să spunem, că aparținem, acest sentiment de apartenență, avem nevoie să îl construim în jurul nostru. Însă, cea mai bună construcție emoțională interioară, aceste baze emoționale conștiente, indiferent care a fost trecutul nostru, indiferent care au fost trăirile noastre, lângă cei dragi, bazele emoționale conștiente despre care vorbeam, vorbesc despre această înrădăcinare, adică eu îmi formez, mă formez, îmi formez baze sănătoase din punct de vedere emoțional. Nici nu invadez pe nimeni, nu sufoc pe nimeni emoțional, indiferent cât de mult iubesc acea persoană. Mă autoeduc pentru că nu-mi rămâne altceva de făcut decât să mă uit și să văd cât sunt de schimbător și la fel de mult este schimbător și celălalt și el simte în alt fel, însă și el are stările lui emoționale. Și toți avem nevoie să căutăm acest clan și să-l găsim și să-l construim. Însă nimic nu se construiește din punct de vedere emoțional, nimic sănătos nu se construiește în interiorul nostru și în exteriorul nostru când noi nu știm să fim părinte cu noi înșine, da? Părinte nu spun neapărat mamă, într-adevăr luna este imaginea mamei sau relația dintre mamă și copil, însă niciunul dintre noi nu putem să fim într-adevăr bine înrădăcinați emoțional, cu baze sănătoase din punct de vedere emoțional, dacă nu știm să fim propriul părinte pentru noi. Nu știu să fiu propria mamă pentru mine, nu știu să fiu nu voi ști să fiu o mamă bună pentru copilul meu, pentru că eu voi continua să fiu tot timpul un copil vulnerabil, da? Și când eu sunt un copil vulnerabil, nu pot să am grijă de un alt copil vulnerabil. Fiecare copil vulnerabil din interiorul nostru trebuie înțeles, acceptat cu trăirile pe care le-a avut, însă nu trebuie exteriorizat și ținut pe picior de, hai să spunem așa, de ținut doar pe acel piedestal de traumă, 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 pentru că arhetipul racului ce face este că tot timpul rămâne în noi, se activează doar și doar acel trecut, acea memorie emoțională, toate durerile care ne-au marcat din punct de vedere emoțional și aici este un soi de roată
emoțională în care ne învârtim fără nicio noimă și în care facem rău, ne facem rău nouă și le facem rău celorlalți. Aici am scris niște cuvinte cheie care, nu știu dacă le vedeți, dar nu are importanță, vin de la lună. Le voi spune. Memorie emoțională, adică trecut, este cel mai important, aș spune, să ne reinterpretăm și să ne reevaluăm trecutul. Cu adevărat a fost atât de tragic, a fost atât de tragică viața noastră în copilărie? Cu adevărat am fost atât de mari victime? Cu adevărat s-au implementat în noi atât de multe frici și nesiguranțe încât pentru noi nu mai există nimic bun pe această planetă? Suntem foarte tragici. Acest arhetip vorbește foarte mult de tragedie emoțională, da? Toți vrem să ne simțim în siguranță, dragii mei. Nu ne vom putea simți în siguranță, îmi pare rău să vă dezamăgesc, nu ne vom putea simți în siguranță niciodată atâta timp cât noi nu ne construim acea siguranță și nu știm să fim noi acea mamă bună cu noi înșine, cu acel copil care a fost atât de vulnerabil într-un anume moment și îl lăsăm acolo să zacă ca o victimă în loc să îl scoatem și să mergem cu el de mânuță acolo unde trebuie ca să ne facem bine. Cea mai mare problemă este cu reacțiile, n-am avut loc pe tablă să scriu cu litere mari să se vadă, reacții inconștiente. Toate aceste reacții inconștiente, că sunt ele de victimizare, că sunt ele de frică, că sunt ele de manipulare emoțională, hai să le numim inconștiente până când se fac conștiente, pentru că în momentul în care noi punem autofocusul pe noi înșine, nu cred că e corect spus, însă se înțelege ce vreau să zic, și nu mai punem focusul în exterior, că tu trebuie să mă faci să mă simt într-un fel anume, tu trebuie să ai grijă de mine, tu trebuie să mă faci să nu mai îmi fie frică, tu trebuie să mă înțelegi că eu am fost o victimă. Deci aici e vorba despre focusul pe interior întotdeauna, pentru că reacțiile noastre ies în momentul în care în viața noastră se întâmplă, nu știu, un lucru, hai să-l numim neplăcut din punct de vedere emoțional, ce să facem? Ajungem să avem reacții emoționale la fel ca un copil, etern copil plângăcios, în care cere țâță de la măsa de fiecare dată când vezi, Doamne, viața e atât de crudă cu el. Ok? Deci aici este, hai să vedem, să conștientizăm ce se întâmplă în interiorul nostru. Dacă ceea ce se întâmplă are legătură cu trecutul și eu nu pot să-mi rezolv acele probleme, acele traume pe care le-am avut, mă duc, mă iau și merg la terapie ca să mă ajute cineva să mi le repar sau să le înțeleg și să le reinterpretez, da? Pentru că, insist, toți avem povestea noastră, dragii mei. Într-o zi probabil o să vă povestesc și povestea mea, însă nu e cazul acum. Vom fi în continuare reactivi emoțional la orice tip de reacție din exteriorul nostru, la orice tip de eveniment din interiorul nostru care ne rănește foarte tare, pentru că noi suntem foarte, foarte sensibili. Atenție, foarte multă emoționalitate, sensibilitate și excesiv acolo, rămânem doar în această stare emotivă și de alimentare emoțională pe negativ. Totul este rău, toată lumea e rea, toată lumea îmi face rău, toată lumea își bate joc de mine, nimeni nu se gândește la ce viață am avut. Toată această poveste ne drenează și automat ne face să-i drenăm pe ceilalți. Mare atenție, focusul pe interiorul nostru, ce facem cu reacțiile inconștiente de copil care plânge după țâță toată ziua și ce să vezi, are vreo 40-50 de ani acest copil. Dragii mei, mare atenție, nimic din ceea ce este
negativ este în totalitate negativ, nimic din ceea ce este pozitiv nu este în totalitate pozitiv. Hai să încercăm să schimbăm poveștile pe care ni le spunem pentru că ele fac să avem parte de foarte multă instabilitate emoțională în viața noastră. Așa că, dragi raci, cei născuți în zodia racului, spuneți dacă vreți ceva în comentarii, pentru că voi sunteți în ADN-ul vostru cu aceste, hai să numim, aceste, nu știu, cuvinte cheie, că nu știu cum să le zic acum, însă voi le simțiți cel mai mult, însă nu e vorba despre racul simte pentru că este foarte emoțional, este foarte sensibil, este foarte receptiv, este foarte... da, dar ce faci cu toate aceste lucruri? De-aia spun, cum simțiți? Spuneți vreunii dintre voi, dacă vreți, bineînțeles, să ne iluminați un pic mai mult, pentru că știți despre ce e vorba, mai ales cei care ați făcut, de ce nu, terapie, cum ați reușit să treceți peste așa magnitudine de senzații interioare, de neînțeles și cum ați reușit să vă înrădăcinați voi să fiți propriul vostru părinte și cum ați reușit să puneți acele baze emoționale, să spunem, conștiente în interiorul vostru, da? Și cât sunteți de echilibrați în momentul de față din punct de vedere emoțional. Sunt foarte curioasă, să citesc comentariile. Cam asta este imaginea acestui arhetip care, insist, există în fiecare dintre noi și care, bineînțeles, ne poate face să ne ducem foarte adânc în depresie, ne poate face să ne poate ajuta să ne trezim într-un fel sau altul, pentru că prea multă durere la un moment dat ne arată că nu e ok și că trebuie să luăm măsuri. Nu mai am altceva pentru voi. Sper că este totul sau că am reușit să explic clar ce am vrut să explic. Dacă aveți dubii sau alte întrebări, le lăsați în comentarii și voi încerca să explic într-un mod coerent. Vă pupăcesc, dragii mei, și ne vom vedea în curând cu arhetipul leului. Ceau!